Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Rac. Să vedem ce veți avea pentru o perioadă de timp. Nu uitați că este o etalare generală și, bineînțeles, etalarea poate fi vizionată oricând, chiar dacă vom spune că are o valabilitate, să zicem, pentru evenimentele care vin în iulie și mai ales niște tranzite importante. Dar uneori poate dați peste o etalare și asta înseamnă că este un mesaj care vi se dă de la Dumnezeu, de la Univers. Deci nu contează ce scrie acolo, perioada de timp până la urmă. Să vedem ce avem aici pentru Rac. Cavalerul de săbii, asul de săbii, cavalerul de bâte și 3 de bâte. Planificări pe care ar trebui să le faceți sau aveți așa de mult de lucru încât nu mai dați atenție la adversarii pe care îi aveți. 9 de cupe. E super fain. Marea Preotasă. Știți ceva? Nu amestecați problemele personale cu cei de la serviciu sau cu prieteni așa ziși la locul de muncă, pentru că asta vă spune aici. Mențineți secret tot ceea ce aveți în familie și viața personală, îndrăgostiții. Aici sunt niște planuri pe care le faceți, posibil chiar să aibă de-a face cu un eveniment religios aici. Cu siguranță sursele tale vor crește și noul ăsta de cupe cu acest cavaler e posibil să vă aducă semnarea unor acte. 10 de spade, se termină ceva. 2 de cupe. Deci posibil pentru unii dintre voi acest 2 de cupe să fie relația voastră sau poate că veți pune în aplicare o asociere cu cineva. Mare atenție la actele pe care le faceți, 2 de bâte, 6 de cupe, 9 de monede. Deci încă o dată vă atenționează la acte, fiți atenți la acte. Pentru că ceea ce vi se arată aici este extraordinar de frumos, dar pentru a ajunge la așa ceva înseamnă că trebuie să fiți foarte atenți la acte cu noul acesta de monede. În plus, posibil pentru unii dintre voi, am senzația că este o moștenire. E ceva neașteptat, care prin acte îți revine. Și aici ai foarte mare încredere în tine. Ești foarte activ mental, pentru că ai săbiile. Sunteți mulțumiți de comportamentul copiilor voștri? Aveți 6 de cupe. Și să mergem să vedem despre ce este vorba cu acest 10 de spade. Fiind între cupe, e posibil să fie ceva emoțional, adică dați atenție la niște detalii care de fapt nu ar trebui. Da. Și asta vine dintr-o a treia persoană, adică cineva care se amestecă în viața voastră. Ce ar trebui să știți aici? Asul de bâte. Dacă doriți să schimbați jobul sau dacă doriți să faceți niște schimbări la locul de muncă sau ceea ce faceți, mai așteptați puțin. Mai așteptați cel puțin în a treia săptămână, aș spune, a acestei luni. Posibil să existe poate lipsa unor acte, ceva la care nu poți face față. Nu depinde de tine aici. Ce ar trebui să știi în perioada respectivă?
pajul de spade, niște informații. Pentru unii dintre voi puteți să câștigați bani prin bursă, ceva electronic. Pentru că aveți pajul de spade. Justiția, se face dreptate în ceva și încă o dată iarăși se ia în același moment cu moștenirea. Nouă de bâte și săbiile. E bine, 9 de bâte și săbiile. Fiți foarte atenți la niște tranzacții pe care le faceți, foarte atenți, online, pentru că aveți 9 de bâte, ceva la care poate prima dată când o faceți nu merge sau se întâmplă ceva, vi se dă un semnal acolo. Lăsați așa cum este, nu mergeți mai departe. Chiar dacă pe partea cealaltă a firului electronic așteaptă cineva un transfer de bani. Nu vă grăbiți, pentru că aici există o mare posibilitate de a pierde. 9 de bâte, 7 de monede și puterea. Vedeți, voi are de-a face chiar și cu o legătură strânsă a guvernului, pentru că aici, de fapt, aveți ursul, care reprezintă iarăși guvernul, iar aici aveți puterea, care este guvernată de leu, leul este guvernat de soare și este administrația publică sau chiar ANAF-ul. Deci, se întâmplă aici ceva. E un fel la jumătatea lunii. Haideți să-i zicem un 10-11 iulie până pe 17 iulie. 17-18 iulie aici este. Doi de cupe. Ce se încheie aici? Ceva toxic. Ce trebuie să știi? Să nu ai încredere în nimeni. Regele acesta de cupe este cineva cu două fețe. Se arată a fi foarte emotiv, alături de voi, cineva care poate sunteți asociați. Singurul lucru care aș putea să-l spun de bine aici este că se mărește cercul vostru social, media, dar în rest nu. Este ca și cum ești atacat pe la spate. Fiți foarte atenți cu cine discutați problemele voastre personale. Haideți să vedem dorința voastră. Ce vrea să ne spună 9 de cupe, 3 de bâte, să vă organizați în a fi o putere extraordinară pe piața financiară sau ceva ce ține de bugetul vostru. Acumulați ceva. Pentru unii dintre voi plănuiți și plănuiți restrâns în a face ceva. Deci gândiți-vă foarte bine. Pentru că este la ceva serios la care vă gândiți. Care este energia voastră aici? Wow, jonglerul! Deci, poți să jonglezi orice, poți să manifesti orice, pentru că aici este succesul. Șapte de Ariel. Va trebui să știi unde să investești, cum să investești. Iar aici faci o revizuire, să-i zicem. Te reîntorci înapoi la niște planuri care trebuiau deja încheiate pentru a avea progresul respectiv și în ultimul rând aveți și regele de Gabriel. Îți spune din start să vezi în ansamblu. Și îți spune că ai o experiență care te duce la succes.
Care este sfatul, de fapt? Wow! Spânzuratul și în același timp este revenirea ta. Este schimbă felul în care privești o situație. Este ca și cum ar spune să iei o pauză mică, ceea ce v-am spus eu, așteptați până în a 3-a săptămână și din a 3-a săptămână puteți merge mai departe, pentru că aici vin bani, poate vine o asistență de la cineva, poate este chiar o schimbare extraordinar de bună în cariera voastră. Și am senzația că veți câștiga ceva. Voi aștepta mesajele voastre. Aveți și asul de vară, deschideți inima către iubire. Dar aici este ceva special. Și aștept mesajele voastre. Bineînțeles, nu le aștept acum, dar mi-aș dori să vă aduceți aminte de videoclipul respectiv, bineînțeles cei care vizionați, pentru a lăsa un mesaj. Vedeți, am încercat de foarte multe ori să am timpul necesar să citesc comentariile, mai ales după o săptămână sau două, dacă a revenit cineva, pentru a da un semn de viață și pentru a scrie dacă i s-a întâmplat exact ceea ce am spus. Știu, este o etalare generală, nu poate fi pentru toată lumea, dar uneori acea energie este destinată cuiva. Și e o plăcere să aud lucruri, să citesc, bineînțeles, lucruri frumoase. Numai bine, la revedere! Cei doritori sunteți invitați pe cursul de tarot și, bineînțeles, toți cei care vor participa la cursul respectiv, care va fi constant actualizat, veți avea acces la tot ce ține de materialul respectiv în PDF. Numai bine, la revedere!